Bine ați găsit la un nou episod. Astăzi suntem aici cu Maria. Deja este al treilea videoclip în care îl facem pe ziua de astăzi. Acum o să facem un fluffy slime. și o să aveți nevoie de spumă de ras, aracet sau lipici, nu contează, glicerină boraxată, loțiune și noi vrem să facem negru. Fluffy slime. Da, de prima oară am făcut albastru. Da, și acum o să Adică prima oară prima oară noi v-am arătat că o să punem lipiciul David, o să vorbească cu voi. Da, deci în primul episod care l-am făcut astăzi, pe ziua de azi, a fost că am făcut un slime, dar am uitat de la arătat. Maria avea deja două slime-uri, trei, și am folosit unul dintre ele, care era cam atâta și era roz. Și noi am mai făcut, înainte să facem videoclipul, primul videoclip care l-am făcut eu de azi, noi am făcut unul albastru. Oricum, ăsta o să fie un mini fluffy slime, adică mini. Adică cam atâta. Foarte mini, pentru că nu mai avem lipici și Nu mai avem nici foarte mult, adică deloc. Aproape. acum o să pun Really? Calmă! Ok, gata. Nu vreau să cadă. Era ca Așa. O să punem puțin negru. calmă spun. Spuma asta e cam miroasă. Nu vreți să cadă. Stă acolo lipicioasă. Ca lipici de linguriță. Este un gri. Eu o să mai pun colorant negru pentru că Este gri. nu e negru. Ok. A pus un pic cam mult. Tot gri. E tot gri. Lasă-te. Lăsăm gri, dar eu azi nu o să mă las și o să mergem. Really, nigga? Da. Mai e un gri și mai țin. Ok. Fluffy slime. Ca să fie fluffy, l-am pus și acum o să punem Nu sta unia. Cutia pentru loține, Maria i-a făcut așa și a căzut. Nu vreau să cadă. Spuma de la. Ok. Și acum vine partea cea mai importantă. Să punem glicerină boraxată sau detergent. Sau detergent. Ok. Am pus glicerină boraxată. Cream că o să fie un fail pentru că da. Ai pus foarte multă glicerină? Începe să se facă. Pentru că nu are prea mult lipici. Dar da. Începe să se așa că o să mă apuc să o mișc cu mine. Nu mă credeți nebună. Dar pentru abonații de David, ce nu fac eu? Bine! Nu, ok.
O să mai pun puțină glicerină. Ai puțină. Nu fi cam multă. Asta e, am dat fel. Am dat puțin fair pentru că Am dat fel. nu am zis de o să încerc să mai iau puțin lipici, așa că o să am nevoie de linguriță. Așa e că fac slime. Am văzut niște colorat. E masa albă. Asta clar e un messy slime. Adică, na. Nu te dau să e un messy slime. Messy. Messi? Messy. Messi. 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 Ok. Am mai la lipici. Destul lipici. O mult? Destul de mult. Am sculat că pot, știu. După o să facem curățenie. Adică și David. Nu numai eu. Chiar e un mess. David. Stai, ce fac? Ok. Ai zis? N-ai zis, nu? Am dat 3. Nu, n-am dat să iau. Am reparat pentru că am mai pus lipici. Eram în stare critică. E cam atâta slime. Atâta. Chiar mai mic. Atâta. Nu aveam destul lipici. Nu am avut destul lipici, aia e. Dar o să mai cumpărăm. O să mai facem și mâine un bine. David, stai un pic. Fac puțin curățenie. Așa, uite, mai avem lipici. E, foarte... Da. Așa, David. Eu. Ce vreau să zic? Nu știu. David, da. Ce vreau să zic? Nu știu. Ok, asta e chiar un foarte messy slime. Da. David văd că nu vine și e canalul lui. Poți să dau pe chipsuri. Ok. Da, deci cam asta a fost episodul. Nu! Mai avem puțin de lucrat la el. După aceea, cum să zic. David, te rog să deschizi asta. Un basic slime. Ok. Un basic slime. Da, o să vezi că se curățăm ăla.
că e foarte messy slime. Nu știu, n-am mai făcut un astfel de messy slime. Da, e un mec. Cred că ar trebui să se numească Messy Slime Challenge. Da. Da, oameni buni. Și mai vreau să vă spun ceva. Să vă dezabonați la canalul lui Raul, că e un prost. Cine erau? De parcă îl știu. Să vă abonați, că e un prost. Să vă dezabonați. Să vă dezabonați, că e un prost. Și de ce? Știți de ce? Pentru că a făcut un videoclip și el are canal de YouTube Raul Olariu și a postat un videoclip pe YouTube și eram noi afară, toți băieții. Și a deschis telefonul, a început să filmeze și a pus titlul Copii proști. Bă, Raule, dacă tot zici că noi suntem proști, de ce să nu fii tu prost? Păi da, nu? Deci, Da, cam asta a fost video. Da, cam asta a fost videoclipul pe ziua de azi, al treilea video. E un basic slime. Da, și eu am fost David și bine. Și bye! Hai, bye! Nu uitați să vă până dacă l-ați jucat, bye!